parte. Deci măcar a existat o justificare, dar vă dădeam în timpul reportajului un exemplu. În Belgia, Parlamentul Federal ales anul trecut, acum un an și o lună, în luna iunie 2007, a votat 8 legi într-un an de zile, din care una a fost bugetul, 4 au fost tratate europene și au mai rămas 3 legi, toate fiind proiecte guvernamentale. Una a fost propusă de un guvern și alta de două. Au fost 3 guverne între timp. Nici guvernele nu au fost foarte productive. Da. La noi, sunt convinsă că există o listă întreagă de inițiative legislative la rând. Inițiative legislative ale parlamentarilor. Ale parlamentarilor. Este foarte adevărat, însă vă mai dau un alt exemplu, care poate ne obligă puțin să reflectăm asupra situației. Din 1875 până în 2005, în Elveția s-au votat aproximativ 700 de legi. În 130 de ani. În România, într-un an se votează 700 de legi. Una din probleme adică e de bine acum, că din ce în ce mai... Nu știu dacă e de bine sau de rău, s-ar putea să fie de rău. S-ar putea să fie de rău. S-ar putea ca tocmai această inițiativă parlamentară pe care o are orice parlamentar să creeze dezordine legislativă. Dar fiecare țară are propriul său